Deja am pregătit marea, plaja, pământul și muntele. Iar acestea sunt de prisos. Telecondolele sunt instalate. Salut! Salut! Ce faci? Salutare! Sunteți pe Melimi Canal. Eu sunt Mircea. Iar eu sunt Melisa. Felicitări cu Back to School! Succes la școală! Dar și pentru cei care merg la grădiniță. Am uitat! Trebuia să fac o lucrare pentru grădiniță. Ce fel de lucrare? O compoziție, un desen? Ce trebuie să faci? O lucrare despre vacanță. Hai să vedem condițiile. Condiția numai una. Scrie pe o hârtie A4. Să vină muzica! Oh, am confundat! Trebuia să vină hârtia, dar nu muzica. Și unde e vacanța? Ce-a făcut vara aceasta? Wow, am mers la munte. Am fost și la mare. Și la topogane cu apă. Și cu telecondola. Și cu barca. Toate acestea trebuie să încape pe foaia mea. Pentru mare, plajă și munte avem nevoie de 3 culori. Maro, albastru și verde. Deja am pregătit marea, plaja, pământul și muntele. Iar acestea sunt de prisos. Dar noi nu avem lipici. Mă aduc repede la magazin. Deja am făcut marea, plaja și pământul. Iar acum o să facem muntele. Acum să facem telecondola ca mamaia. Ce ne trebuie pentru telecondolă? Piloni, fir și cabinele. Să trecem la treabă. Iată că am găsit. Firul,
pilonii și cabinele. Melissa, ajută-mă să scot fierul, te rog. Cam așa ar trebui să fie. Hai să le lipim. Aceasta este telecondola mea. Da, asta e a mea. Și hai să le punem. Telecondolele sunt instalate. Salut! Salut! Ce faci? Eu merg cu telecondola. E tot. Hai să ne plimblăm în munți. Da. Acum să facem barca. Iar de barcă mă ocup eu. Am luat toate acestea și hai să începem. Am aici o scoică, tot de la Mamaia, o scobitoare și o hârtiuță. Mircea, ține barca cu pânză. E foarte super! Și în final să facem toboganele. Dar eu mă ocup de tobogane. Yay! Pentru tobogan ne trebuie paie de la soc. Ajută-mă, Melissa, să instalăm. Pe aici merg eu. Dar eu pe aici. Parcă ceva lipsește aici. O mașină. Super! Super! Copii, dacă ceva lipsește aici, să ne scrieți jos în comentarii. Dar tu ce-ai făcut ceva pentru grădiniță? Să ne spui și nouă.
abonat!